Puneți degetele așa. Puneți degetele așa. Puneți degetele așa. Și ziceți tare după mine. Au, gus, tin. Puteți mai tare? Au, gus, tin. Puteți enervant de tare? Super! Fiți atenți! Puteți doar în mintea voastră? Super! Și puteți doar în șoaptă? Perfect! Vă plac poveștile? Super! Ricci, taci din gură că ai mai văzut spectacolul. Atenție! Poveste! A fost odată, ca niciodată, că dacă n-ar fi fost, nu s-ar fi povestit. A fost povestea celor 3 frățiori ca niște sfori. Cei 3 frățiori, care erau unul mic, unul mijlociu și unul mare, aveau 3 nume interesante. Pe cel mic îl chema Șnurulică fără frică. Cum îl chema? Exact. Pe cel mijlociu îl chema Șnur Contur. Cum îl chema? Exact. Iar pe cel mare îl chema Șnuruloi față de butoi. Exact. Așa se dau numele la sfori, nu ca la oameni. Andrei, Ionuț, Marie. Șnurulică fără frică, Șnur Contur și Șnuruloi față de... Exact. Și cât era ziua de lungă, Șnurulică fără frică, Șnur Contur și Șnuruloi față de butoi, se cer... Tau. Respirați, doamnă, respirați. Atenție. Ba că eu-s mai mare. Ba că eu-s mai tare. Ba că eu-s mai frumos și mai arătos. La final de zi, toți 3 erau la fel de mari, la fel de tari, la fel de frumoși și de arătoși. Și anume, Șnurulică fără frică, Șnur Contur și Șnuruloi față de... Unul dintre ei s-a supărat și a zis: eu m-am supărat. Așa vorbesc șnururile când sunt supărate, mai gros și mai ciudat. Eu m-am supărat și vreau să plec. Și a plecat. Ceilalți 2 au zis: hei, frățioare, dacă am rămas doar noi 2, hai să ne unim capetele și să fim o sfoară mai lungă și mai puternică. Exact. Și a făcut... Și a făcut... Și și-au unit capetele într-o sfoară mai lungă și mai puternică. Exact. În alte orașe se mai aplaudă, dar e ok. Nici exact. Și... Vă certați, doamnă, cu copilul? Ce-i faceți? Ce bubiță, doamnă? Ai bubiță? Serios? Știi cum făceam noi când aveam bubiță? Scuipam pe ea. Dumneavoastră cum făceați, doamnă? Puneați unguiente? Nu, puneți praf de pe jos. Să nu faci așa, da? Să nu faci așa. Ok. Că nu e igienic. Dar noi am supraviețuit. Ok. Și povestea ne mai spune că cei 2 frățiori aveau un duș, spectacol de copii, doamne. Aveau un duș cu care făceau duș. Nu, aveau un dușman, cum a zis doamna care a fugit, cred că să-și dea cu praf pe bube. Atenție. Aveau un dușman. Copii, știți ce era un dușman? Ce e un dușman? Dăduie, relaxează-te. Deci, un dușman este un om care face duș. Glumesc, un dușman este cineva rău, care vrea să facă rău pentru că este rău. Și pe dușmanul lor îl chema... Știți cum îl chema? Îl chema cerc. Știți de ce îl chema cerc? Pentru că era rotund ca un cerc.
Iar cerc a vrut să intre printre noduri și a făcut pac și n-a reușit. Și a mai încercat încă o dată să intre printre noduri și a făcut pac și n-a reușit. Și a mai încercat încă o dată să intre printre noduri și a făcut pac, pac și n-a reușit. Și a mai încercat încă o dată, s-a enervat și a făcut și nu reușea. Și a dat seama că dacă face pac, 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 nu o să reușească. Și atunci a făcut flash și a intrat pe sfoară înodată. Nimeni nu înțelege cum. Mulțumesc. Ei bine, cei doi frățiori au avut norocul că toți copiii de aici au ridicat mâna sus și au zis tare: hocus pocus, ieși afară, cercule de pe sfoară. Iar cercul s-a speriat și a ieșit afară fix de pe sfoară. Ei bine, mulțumesc. Povestea ne mai spune că cei doi frățiori s-au întristat și au început să plângă. Așa plâng sforile când sunt triste. Ca niște bebeluși cu Pampers. Voi mai aveți Pampers? Dar ce bine era când aveați Pampers, nu-i așa? Ei, am Pampers, fac pișul din picioare și altcineva mă șterge la poponeață. Și cei doi frățiori au zis: hei, mi-e dor de fratele nostru care a plecat departe, aș vrea să fim din nou la fel ca altă dată. Și când au zis să fim din nou la fel ca altă dată, un miracol s-a întâmplat. Și anume, au fost din nou la fel ca altă dată. Și a venit și fratele lor de la depărtare care a zis: hei, frățioare, nu mi-ați mai dat un like pe Facebook? Nu mi-ați mai dat un SMS, un mesaj pe WhatsApp, LinkedIn, Snapchat, TikTok, Instagram, Și a fost din nou șnurulică fără frică, șnur contur și șnuruloi față de... Exact. Numai că ei și-au dorit să fie la fel ca mai înainte. Știți cum erau înainte? Unul era mic, unul era mijlociu și unul era mare. Exact așa. Șnurulică fără frică, șnur contur și șnuruloi față de... Plutoi. Asta e povestea celor trei frățiori ca niște sfori. Spuneți-mi tare, v-a plăcut povestea? Perfect!